Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să îți transmită, ce trebuie tu să cunoști. Și avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra albastră. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră și bani, fix cum simți, fix așa procedezi. Și începem cu numărul 1, piatra galbenă. Hai să vedem, dragii mei, ce mesaje are tarotul pentru numărul 1. Nu uita că dacă dorești o astfel de citire, găsești în aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Hai să vedem mesaje pentru numărul 1. Numărul 1. Ce trebuie voi să cunoașteți? Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că apreciezi aceste citiri. Hai să vedem, dragii mei, și la baza pachetului avem o bucurie pentru tine, o bucurie pentru sufletul tău. Este o bucurie mare care poate avea legătură și cu casa ta sau cu locul de muncă. Pentru tine avem lacrimi. Se pare că ceva te supără în legătură cu situația asta. Ceva nu prea îți place, ceva nu îți convine în legătură cu situația aceasta. Hai să vedem despre ce e vorba. Are legătură cu o discuție aici între niște femei, poate discutăm despre intrigi între femei, poate discutăm despre o discuție aprinsă, poate cu o rudă, cu cineva anume. Sau gelozie. Uite, e ceva legat de o relație. O relație serioasă. Poate e ceva legat de un contract pentru unii dintre voi. Ceva nu vă place, ceva nu vă convine. Bun, hai să vedem ce se întâmplă în continuare. Pentru casa ta avem o ceartă. Deci aici se pare că tu îți vei elibera această durere, vei spune ceea ce te deranjează. Și mai văd clar faptul că aici poți avea și o discuție oarecum în contradictoriu, nu e neapărat nevoie să te ceri cu cineva. Ia să vedem, te dorește cineva, deci e o persoană care te dorește, o persoană care vrea să-ți fie alături sau cineva care vrea să te cunoască. Da? Hai să vedem. Persoana asta e ceartă, dar de ce e ceartă? Are legătură cu o petrecere, cu o sărbătoare, are legătură cu o zi de naștere pentru unii dintre voi. E ceva important aici, da? E ceva important din ce văd eu. Ia să mai vedem o carte. Deci aici sunt niște discuții ciudate. Văd că aceste discuții pot fi la nivel de mesaje, apeluri telefonice, deci nu neapărat să se întâmple fizic. Apoi, în curând, o veste de final definitiv. Deci cineva aici îți dă o veste și îți spune că a finalizat ceva. Sau, poate în viitorul apropiat reușești să închizi tu ceva. Poate finalizezi un lucru pe care îl faci în acest moment. Afli că ceva s-a încheiat, ceva s-a finalizat. Dar e o bucurie pentru că, uite, are legătură cu realizarea dorințelor. Deci vestea asta de final e ceva ce tu îți dorești foarte mult. Poate se finalizează o etapă. Văd aici niște musafiri care îți vin în vizită sau poate tu mergi undeva. Da? Mergi într-un loc nou sau primești o veste poate privind o angajare. Apoi, în viitor, avem un noroc pentru tine. Deci, o veste bună pe care o primești, ceva ce se rezolvă ca prin minune pentru unii dintre voi. Hai să vedem. Și are legătură cu o bucurie foarte mare pentru tine, poate legată de un verdict sau legată de un proces, poate să fie ceva legat de o decizie finală pe care cineva o are de luat. Uite, e o veste bună pentru casa ta, pentru locul de muncă, pentru familia ta. E o veste bună care ție îți oferă o mai mare stabilitate. Ce nu știi tu e o pagubă, deci tu nu știi că cineva are o pierdere. Sau poate nu știi că pe undeva ceva se pierde, ceva se schimbă. Ia să vedem
Ce-i cu paguba? Paguba asta ține de o persoană vicleană. E o persoană care este isteață, însă își urmărește așa interesul. Cineva care dorește să te revadă, văd aici. O persoană care are parte de o pierdere și vrea să reia legătura cu tine, vrea să comunicați, văd aici. Poate este vorba despre cineva care nu suportă această pierdere, acest final, că ți-am zis pentru tine e de bine, dar pentru persoana asta nu e ok. Poate are legătură cu niște bani mai mulți sau are legătură cu o persoană care văd că te iubește, dar în același timp e foarte supărat, da? Sau e ca și cum omul ăsta face orice numai să nu te piardă. Hai să vedem, pe neașteptate, ți se zice să nu disperi în legătură cu toată situația asta. Pentru că, uite, pe neașteptate apare acea speranță, apare acea lumină de la capătul tunelului. Printr-o veste onorabilă, printr-o veste bună care apare către tine. Și are legătură cu un bărbat mai tânăr sau are legătură cu o persoană nouă care apare în viața ta. Poate să fie vorba și despre un cadou pe care cineva ți-l face sau o surpriză plăcută în legătură cu zona străinătății sau în legătură cu un drum lung. Ce o să te mire este o bucurie mică, deci vei rămâne surprins, poate de o bucurie mică pe care o ai, poate este vorba despre un copil sau despre o persoană foarte dragă ție. Și are legătură cu o tranziție, cu o schimbare. Deci e clar aici că ceva se schimbă, ceva se transformă. Te bucuri că lucrurile încep să funcționeze, lucrurile încep să meargă într-o anumită direcție. Poate este vorba despre o maturitate mai mare pe care o ai sau pentru alții poate să fie vorba și despre o bucurie mică privind o persoană mai în vârstă sau o persoană mai matură. Văd aici. Hai să vedem oracolul ce zice. Oracolul zice că nu e timpul potrivit. Pentru ce? Ia să vedem. E ceva aici ce nu-ți place, ceva ce nu-ți convine și oracolul zice că poate nu a fost la timpul potrivit sau poate nu e momentul potrivit să se întâmple un anumit lucru, dar totuși oracolul zice să mergi înainte, da? Să mergi spre direcția care este în sufletul tău, cumva să te asculți foarte mult sufletul. Ia să vedem următorul mesaj. Uite, o scrisoare, o veste care apare și care anunță o schimbare în viața ta, care anunță o avansare. Unii puteți să aflați de un copil sau puteți să aflați de un nou proiect. Poate chiar o nouă persoană pe care o cunoașteți, pentru că, uite, văd aici că vei rămâne surprins de prietenia unei persoane, de fidelitatea unei persoane. Văd aici o bucurie foarte mare pentru tine. Dar are legătură, repet, cu un final de care poate cineva evită să-ți spună. Da? Evită să-ți spună. E ceva legat de o femeie, un bărbat, o hotărâre și un sacrificiu pe care cineva îl face. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag, îți mulțumesc că ai urmărit această citire, îți mulțumesc că apreciezi aceste citiri. De asemenea, te invit cu drag și la numărul 2 dacă vrei să mai vizionezi sau la o altă citire. Iar dacă vrei o astfel de citire, oricând ai nevoie, găsești în aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Și de asemenea vă invit cu drag și la previziunile pe zodii, dacă doriți, de pe celălalt canal de YouTube. Vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că îmi sunteți alături și vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra albastră. Hai să vedem ce mesaje are tarotul în acest moment să-ți transmită, ce trebuie tu să cunoști. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că apreciezi aceste citiri, contează foarte mult pentru mine.
Și de asemenea, dacă dorești și tu astfel de citire, oricând ai nevoie, găsești în aplicația Tarot by AI, oricând ai nevoie de un răspuns pentru sufletul tău. Tot acolo ai culoarea norocoasă, numărul norocos în fiecare zi. De asemenea, tot acolo ai și o citire personalizată în care analizezi relația dintre tine și o anumită persoană și poți să vezi ce gândește, ce simte și ce face omul ăla când ai tu nevoie. Hai să vedem ce spune tarotul pentru numărul 2. Văd o persoană care se află la distanță de tine și care te iubește, sau este o persoană care are sentimente față de tine. De asemenea, văd o veste pe care ai primit-o sau pe care urmează să o primești, care are legătură fie cu internetul, fie cu un proiect mare, cu ceva ce durează foarte mult. Însă în unele cazuri simt aici și o relație la distanță. Pentru tine avem, uite, un bărbat tânăr sau o nouă persoană. Este un moment în care parcă lumea ta depinde de omul ăsta. Pentru alții dintre voi este vorba despre o persoană pe care poate ați cunoscut-o recent sau urmează să o cunoașteți. Este cineva care călătorește mult sau este vorba despre o persoană care se află la distanță de tine. Persoana asta e cam șireată. Da? Persoana asta e cam șireată. Văd că persoana asta are o atracție față de tine sau încearcă să te convingă de un anumit lucru. Cumva încearcă să se folosească de seducția sa. Ia să vedem. Proces și judecată. Deci aici pentru tine e un moment în care ai de luat poate o hotărâre privind persoana asta. Sau este un moment în care ceva nu ți se pare corect, ceva nu ți se pare drept. E ca și cum stai la pândă și abia aștepți să acționezi, abia aștepți să spui lucrurilor pe nume. Pentru casa ta avem realizarea dorințelor. Deci aici se întâmplă ceva frumos. Vrei să faci ceva pentru casa ta și aici primești un răspuns pozitiv. Cineva care, uite, dorește să te revadă, este o persoană căreia este dor de tine. Poate reintri în contact cu o persoană dragă ție, da? Și poate să fie ceva legat și de un apel telefonic, un mesaj. Dar văd un noroc foarte mare și o surpriză pe care o ai. Cineva care îți pregătește o surpriză. În curând avem o veste onorabilă. Deci cumva primești o veste care pe tine personal te pune într-o lumină foarte, foarte pozitivă. Este o veste privind o discuție în contradictoriu între femei sau este o veste privind o situație aici agitată. Este o veste care agită spiritele. Și poate să fie ceva legat de perioada sărbătorilor sau cumva undeva pe la amiază să primești un răspuns, să primești o veste. În viitor avem o casă străină, deci văd aici în viitor că mergi într-un loc nou sau cineva te invită într-o nouă locație, undeva anume. Și văd aici, pe de o parte, o bucurie foarte mare, pe de altă parte, gelozie. Da? Fie primești o veste care îți place, dar cealaltă veste te face geloasă, fie sunt oameni, da, care cumva sunt geloși aici pentru bucuria ta. Deci aici trebuie să fii atent. Cineva e cumva. Sunt niște piedici aici privind un copil, privind o persoană mai tânără, privind un drum. Deci ceva aici se arată. Ce nu știi tu este că cineva te respectă foarte mult. Tu nu știi faptul că cineva te vorbește de bine. Sunt oameni aici care te sprijină sau e cineva care vorbește frumos despre tine, dar tu nu știi lucrurile astea. Și mai văd o surpriză care ți se pregătește. O surpriză foarte mare. Poate este o persoană care este curioasă să te cunoască, dar nu are curajul și atunci apelează la oamenii din jurul tău. Este o
persoană foarte curioasă, cineva care vrea să descopere mai multe lucruri despre tine. Și uite, văd aici o schimbare foarte mare care apare legată de bani. Și tu nu știi lucrurile astea. E ca și cum încerci ceva nou, habar n-ai cum o să meargă, dar până la urmă te trezești cu o surpriză plăcută. Pe neașteptate apare o veste de final definitiv. Cumva aici ceva se închide, ceva se transformă. Hai să vedem despre ce este vorba. Unii e ca și cum finalizați ceva, finalizați un proiect, termin ce ți-ai propus, ia să vedem. Te dorește cineva și o cununie și o relație. Da, deci dacă ești o persoană singură, aici văd clar că sunt șanse să apară cineva în viața ta, dar dacă sunt probleme în relația cu partenerul, aici văd pe neașteptate un final. Fie se finalizează relația, fie mergeți la alt nivel. Nu știu, e ca și cum o relație devine dintr-o aventură o relație serioasă, posibil și acest lucru. Pentru că este o veste bună pe care o primești. Este ceva legat de un drum lung. Stabilești cu cineva, uite aici o călătorie. Pe neașteptate. Ce o să te mire în toată situația asta este o problemă de sănătate sau o supărare a unei persoane. Ia să vedem despre ce e vorba. Ce o să te mire? Să nu disperi. Da? Văd o pagubă aici. Cineva care are o pagubă. Este o persoană supărată. Are legătură cu un bărbat matur pentru unii dintre voi. Cineva care trece prin niște schimbări. Poate o să rămâi surprins de atitudinea acestei persoane. Deci cineva care primește niște vești, da? Ce o să te mire. E o veste aici ciudată pe care o primești. Nu știu, fie bărbatul ăsta are o problemă, poate de sănătate, poate cu banii, că văd că e și cu lacrimi, și cu supărare, și cu o veste rea, deci nu știu despre ce e vorba. Uite, acum clarificăm și vedem. Ia să vedem despre ce e vorba, ce o să te mire pe tine. Un fel de ceartă aici, o discuție. Gelozie mai văd, un moment de sinceritate care ține de o relație, așa cum ziceam. Un final al unei relații. E ca un mic mare scandal aici, dar prin care, repet, lucrurile se rezolvă aici pentru tine. Și dragostea ta devine mai sigură, mai stabilă. Au ieșit mai multe cărți decât am cerut. Văd aici o veste, da, foarte bună pentru tine, un succes și e ceva ce ți aduce pace. Cumva, dacă vrei, se clarifică o situație pe care ți-ai dorit-o tu de foarte mult timp. Și are legătură cu o persoană puternică, cu o persoană asumată. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mă urmărești, iar dacă vrei o astfel de citire, găsești gratuit pe aplicația Tarot by AI. Oricând ai nevoie de o ghidare, poți să intri acolo și să ceri ajutor. Te îmbrățișez, îți mulțumesc că mi ești alături și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.